Înainte oamenii scriau cărți ca să poată să rămână cumva ceva după ei. În momentul de față, oamenii nu mai au timp să scrie cărți, nu mai au timp să citească cărți, nu mai au timp, totul este pe grabă. Acum, mai nou, au început podcasturile. Ce înseamnă? Au început podcasturile, au început discuțiile astea în care oameni mai în vârstă, oameni mai cu experiență, zicem așa, ne spun poveștile lor. Și ne spun poveștile lor ca noi să învățăm din ele și să ne regăsim cumva în timp și să învățăm să nu mai greșim și noi. Astăzi filmăm cu domnul Ene. Domnul Ene, fotograful pe care toți copiii și toți din generația noastră l-am regăsit în școli și l-am regăsit nefăcându-ne portrete la fiecare. Biserică. Sau la biserică, dar eu... Când au botezat pe cineva. Și au botezat. Uite, tot așa începând discuția, am un prieten care tocmai mi-a scris pe telefon, care vreau să fac un podcast cu el, eu i-am filmat și i-am făcut la grădiniță și acum el este prezentator la o televiziune. La o televiziune? Da. Și a crescut mare și uite că dacă eu am o generație de oameni pe care i-am pozat la grădiniță și acum e posibil să-i pozez și la nuntă sau la evenimente, Marta cred că ai mult mai mulți oameni. Și acum în comentarii oamenii ar trebui să ne scrie acolo pentru că ne dă posibilitatea că noi încărcăm pe internet să ne comenteze cine din voluntari și mai aduce aminte de domnul Ene. Păi cei care au fost la școala 42 sau 1 cum e acum, care au avut botezuri la biserica de lângă poliție. Da? La Negru Ponte mai rar m-am dus. Da, fiind aici pe zona ta, deci, normal că... M-am dus și acolo, dar mai rar. Da. Unde e aici? De câteva ori. O întrebare pe care, stând de discuții mai devreme, cum te găseau oamenii pe Matare atunci când le făceai poze? Cum? Acum totul îi găsești pe internet. Cauți fotograf, îl găsești și suni. Cum te găseau oamenii să faci poze? Păi, practic, nu mă găseau. În special, eu îi găseam. Cum? Mă duceam la biserică, la botezări. Da, și atunci din om în om, te uita în agentă să vezi sau dacă era vorba de grădiniță sau școală, lua legătura cu cadrele didactice de acolo. Cu conducerea, cu... Când am plecat de la birou, Alex făcea pozele, peruca pozele. Și educatoarele noastre, de aici de la școala 1, unde Mata a făcut poze toată viața, spunea că el este viitorul fotograf al voluntarului, al școlii, în locul dumneavoastră. Da. Să povestim cum te-ai apucat de făcut poze. E o problemă mai lungă dacă avem să... avem tot timpul. Tatăl meu a lucrat ca fotograf o perioadă, nu știu cât de lungă. Apoi ce an? Oricum, eu când eram născut, a lucrat el o perioadă de timp ca fotograf. Acum, sigur, la vremea respectivă, puteai să fii pe teren cu un aparat Leica. Aparatul la manual. Nu? Alea erau. Că acum dumneata vrei să le numești manuale, astea erau. Da. Trebuia să reglezi la el diafragma, viteza de expunere, distanța, ca să-ți iasă o fotografie bună. Să ții cont de cum cade lumina. Și practic trebuia să faci cam tot. Și astăzi observ că, deși aparatele astea moderne reglează tot, aproape tot sau chiar tot, dacă
nu știi niște elemente esențiale, te trezești că îți dă o imagine nedorită, întunecată la față. Nu mai De e ce? așa. Pentru că tu nu ai ținut cont că fața nu este luminată ca fundalul. Deși se pot face unele corecturi în Photoshop, dar cred că și acestea sunt destul de limitate. Ne ducem puțin de la subiect, dar să știi o treabă, că în momentul de față aparatele, pe lângă faptul că aparatele, chiar dacă personajul nu este așa de luminat și fundalul este luminat, ele cu inteligența artificială îți vede că acolo e un personaj și îți ridică lumina. Sunt lucruri pe care știința aduce mereu lucruri noi. Hai să Și revenim. nu poți să fii la curent chiar cu toate. Voiam să aduc în vedere că te-ai născut în 1946. Adică, practic, după ce s-a terminat războiul. Da, Și ai făcut 80 de ani anul ăsta. da, cu ajutorul lui Dumnezeu Mai e puțin și faci 100. am făcut-o deja pe data de 2 iunie, a doua zi după ziua copilului. Bravo. Vorbeam de cum te-ai apucat de fotografie, cum te-ai apucat să faci poze. Povestește-ne cum ai început. Da, că vorbeam de tata, în legătură cu fotografiatul, nu erau blițuri. În anii 50 au început să apară, exact când nu știu, dar pot să spun că fotografii, sau cel puțin tata, știu că avea un fel de, îi zicea el piston. Era un obiect din 2 scânduri de lemn Și punea praf de pușcă. în forma literei T. Așa. Partea verticală o ținea în mână, iar pe celelalte, pe linia orizontală, erau în capete 2 becuri nitrafos de 500 de W. Și era făcut și în jurul becului din carton, lipit pe el poleială ca să reflecte, să întărească mai mult fluxul luminos. Deci lucrau cu a 3 deci aparte, a 2 deci aparte, cu ce diafragmă, nu știu, poate 4, 5, 6. Păi atunci erau diafragmele mari. Filmele erau undeva la 18 din, deci jumătatea lui 21, deci 100, undeva la 50 asta sau cum, nu? Sensibilitatea. Da, deci erau mai nesensibile. După aceea au apărut. Ok. El făcea film și matale, ce ai văzut? Laboratoare, și pasiunea pleacă de undeva, adică vezi de la părinte. Da, băi, în laborator, sigur, atunci se lucra la lumină roșie, mai târziu au apărut filtre care dădeau o lumină galben-verzuie, care era mai liniștitoare pentru ochi. Cea roșie era mai obositoare. Dar de ce se folosea lumina roșie? Pentru că materialele, hârtia fotografică, la lumina roșie, la lumina galben-verzuie, nu se evoluează. Înțeles. Deci tu trebuia ca să vezi. Aia era singura sursă de lumină la care vedeai un bec de 25 de W montat într-o cutie, la capătul căruia se punea filtrul și... Adică ai văzut la tatăl matale treaba asta cu laboratorul și ai început și matale să faci poze sau cumva... La ce vârstă ai început să faci poze? Eu practic în 1962... Ce vârstă aveai atunci?
aveam, în 62 am împlinit 16 ani și peste câteva luni urma să împlinesc 16 ani și am început ca ucenic în cadrul cooperativei Fotografia, care atunci se numea, la începutul anilor 50, Fotografia Populară. Sigur, erau multe expresii și la alte lucruri, librăria noastră, îi zicea. Aici pot să spun că și orașul Brașov avusese schimbată denumirea în orașul Stalin. Stalin? Da. Orașul Brașov a avut denumirea orașul Stalin. Acum întrebarea este că tot ai zis, din ce regiune ești? Ești din Brașov? Nu. Dar unde te-ai născut? Sunt născut, crescut în București. În București. București Și în voluntar când ai venit? În 59. Dar până în 51 am mai locuit o perioadă de timp. Exact cât, nu știu. Am înțeles. Tot timpul, uite, de exemplu, noi anul trecut, pe Facebook, nu știu dacă ai văzut pe matale, pe Facebook anul trecut, am încercat să găsesc la oameni în casă fotografii vechi ale voluntarilor. Da. Da, și am zis că te-am întrebat la un moment dat dacă mata ai poze cu voluntari. Dar după aia mi-ai zis că ai făcut poze decât la oameni. Persoane. Pentru că oamenii plăteau. Dacă făceam altfel de poze, cine dădea bani? Eu trebuia ca să trăiesc, eu și familia mea. Da, că fotografiile de stradă și asta nu se... Fotografiile pe stradă nu plătea nimeni. Păi, normal. Am înțeles. Vreau să spun că erau oameni care se ocupau, care erau amatori și care se băgau în treburi dintre astea, făceau fel de fotografii care erau reușite, erau bune, dar ei aveau alte ocupații, cred, nu știu. Păi și după ce te-ai înscris la, cum se cheamă acolo, fotografie amatori, sau cum ai zis? Da, am lucrat la 1 an și ceva, mi se pare, sau 2, am dat examen, m-am calificat. Și erai angajat cu carte de muncă ca fotograf? Sigur că da. Deci e oficial? Și aveam la 804 sau 800, cât era? Nu, 208 ore. 108 ore de muncă? Sau deci ce? luna avea 208 ore, 6 zile, 6 euro, 48. Deci aproape 50. 5 ori 42, deci 200 fără ceva. Și încă o zi, 2 în plus la zilele care aveau 30-31. Deci ducea la 208 ore undeva. Păi și ce poze făceai la oameni? La ce le făceai poze? Păi erai angajat acolo ca fotograf și ce? Deci lucram la o unitate a fotografiei și acolo la început am făcut laborator, pe parcurs am început să fac și... Prima dată ai început cu laboratorul, nu să faci poze. Da, laboratorul pentru că este... Veneau alți fotografi cu filmele? Nu, deci eu în unitatea respectivă, în unitățile respective se făceau fotografii la oameni, adică de buletine, de pașapoarte, pentru legitimații, fotografii de plăcere, nunți, adică nunți. Da, evenimente personale. Mă rog, nu la local, sigur, nuntă. La salon și veneau cu nașii, aveau ore rezervate și astea se făceau. Deci fotografii în salon. Nu exista cu aparat salon camera. Da. Deci nu cu aparatul Leica. Alea se foloseau unde aveau unitățile, un aparat de tip Leica și punea pe un trepied și eventual punea un obiectiv, un teleobiectiv, nu folosea obiectivul normal, un teleobiectiv de 10, cred că era. 100 cumva, ca să apropie mai mult, nu? Da.
Ca să apropii trebuie să fie... Da, și Făcea portret. și se făcea o fotografie pentru legitimație. Pentru astea. legitimație. Dar cele de salon aveau și ele, aveau 2-3 obiective, mă rog. Da. În funcție de ceea ce, dacă voiai să faci un grup, trebuia să pui alt obiectiv. 35. Și la aparatele de format Leica tot la fel. Erau 2-3 obiective pentru ele. Un obiectiv normal, un Weitwinkel. Noi găseam noi pozele la bunici și părinții mei au poze făcute în studio. Adică ei făceau programare. Asta, programarea pentru nuntă. Pentru nuntă. Numai pentru astea se făcea. Și se duceau în studio și făceau acolo poze. Da. Era un voluntar, era tocmai pe la o bucură obor pe acolo. Era. Hai să povestim cum ai început ta să faci poze în voluntari la școli. Păi, în 1974, cred că m-am dus la primărie, nu mi-aduc aminte exact cum. Da, mi-ai zis zilele de trecut unde Am vorbit cu cineva, nu știu cum, în fine, am ajuns la amănuntele, nu mai le știu. Așa. Și am ajuns în spate unde era primăria veche și acolo undeva în spate era doar o casierie a Cooperativei de Consum Oraș București. Era sectorul 7 aici, cumva, nu? Poftim? Era sectorul 7 aici. Nu. În 74. Oraș București. Sediul era undeva, cred, dacă nu greșesc, pe strada Plantelor. Coboram la Bulevardul Republicii, din 21. La vremea respectivă. Și m-am dus acolo și m-am angajat. Și am început să lucrez în voluntari. Și atunci te-ai și La început am făcut poze la primărie, după aceea am început să fac poze și la Biserica Ortodoxă și le lucram acasă, eram nevoie să le duc, oamenii nu veneau. Eram nevoie să mă duc să le duc la adresele unde trebuiau și le dădeam. Și făceai pozele și livrai. Da, deci fotograf, casier, contabil, că trebuia să țin evidența materialelor consumate, care erau scăzute din materialele care erau achiziționate. Bon de intrare, cu ieșire. Intrări, ieșiri. Ziceai, matale, de primăria în voluntari era în altă parte de cum e acum. Primăria voluntari era pe șoseaua Ștefănești. Astăzi șoseaua Ștefănești se numește altfel, șoseaua Fumat se numește altfel. N-am înțeles niciodată logica acestei schimbări din Ștefănești și voluntari, Ștefănești și Afumați în altceva. Pentru că și în București avem șoseaua Giurgiului și șoseaua Alteniței și altele care au rămas pe loc. Nu văd logică. N-am văzut logica asta. Vă explic în fine, n-are importanță. Eu am fost acolo când domnul primar a cerut să se schimbe strada, numele șoselei. Logica era că noi facem reclamă, cumva șoseaua Ștefănești, de exemplu, făcea reclamă la Ștefănești. Și atunci de ce nu facem Bulevardul Eroilor și Bulevardul, știi, adică a renumit șoseaua pentru noi, cumva. Nu neapărat să face reclamă la Afumat și la Ștefănești. Asta era ideea.
De asta cumva am schimbat. Nu e posibil să fie și un alt plan. Nu, dar personal nu cred că era necesar. Și nu cred că a adus un serviciu. Nu neapărat a adus un serviciu, ci Deci, cumva și schimbările astea în cum am timp. zis că în București, șoseaua Altenită, șoseaua Giurgiului și Acolo sunt rămas multe străzi și îți dai seama că au șoseaua nevoie. București-Ploiești. Da. Încercăm să aducem oamenilor care se uită la canalul nostru de YouTube, să încercăm să aducem o imagine a ce era vechi înainte. Prin ce ai trăit matale. Da, Povestind, aducem cumva, ne gândim, închidem ochii așa și ne da, gândim cum a întrebarea fost. a fost unde era primăria. Da, unde era primăria înainte? În 74, când ai început, unde era primăria? Da. Eu practic am venit aici în 59. 59, da. M-am mutat, am revenit la aceeași adresă în 59 și pe șoseaua Ștefănești, cum se chema atunci, în apropiere de pădure este un dispensar. Acolo unde este acum dispensarul, clădirea din față, care e nouă, nu exista, era doar clădirea din spate veche și acolo a fost primăria. Iar dispensarul era în curtea unde a fost sifoanele o bună bucată de vreme pe șoseaua Ștefănești. Adică că pentru cei care știu, încerc să le De dau la acum Troiță, la Troiță, a doua stradă, ziceai, în dreapta, da, către... pe da. colț acolo, da. O altă amintire pe care încerc să o desfac așa este pe colțul pădurii aici, era un restaurant. Da, era Stejarul sau cum se numea? un restaurant în care am făcut poze la Evenimente. nuntă, nu odată. Dacă eram chemat, mă duceam. Nu eram chemat, nu mă duceam. Corect. Că normal, cine avea nevoie să facă, avea deja un fotograf tocmit. Și mi-amintesc când am fost copil, cred că aveam vreo 16 ani, poate 17, mi-a cumpărat tata bicicletă și atunci era mai multă siguranță și pe străzi și... Nici nu erau mașini. Nu numai asta, de chiar și în locuri publice, păduri și astea. Păi în pădurea asta aici, de la Andronache, nu? Sau cum este? Pădurea Andronache, așa? Există în mijlocul pădurii o movilă de pământ, care acolo a fost o scenă. Da, Și mi-aduc aminte că când am prins ușor așa. De 1 mai și de 23 august se organizau festivități de către primărie, din voluntari sau din București. Nu știu cine le organiza, dar se organizau. Și veneau oamenii acolo și socializau cumva. Tot în zona aceea unde se întâlnea, deci de la localul de care am vorbit, se ducea un drum către centrul pădurii și care se întâlnea cu un drum care pleacă din șosea undeva pe jumătatea pădurii spre Pipera, prin pădure. Dar nu era drumul aceste alei erau întreținute la vremea aceea. Puteai să mergi astăzi. Au crescut și vegetație. Au crescut pomi, au crescut arbuști. E foarte greu să mergem. Și acolo în centrul pădurii avea locuința și un pădurar. Ca să aibă grijă de pădure. Care peste ani, dacă nu mă înșel, m-am întâlnit cu el, era pe strada care e la marginea pădurii, pe care se merge acum spre Pipera. Nu mai există, cred. Multă lume de generația mea are poze făcute de matale la școală. Cred că multă lume
Asta cred că vreau să îmbin pe oameni să ne dea comentariu acolo când punem filmulețul pe internet. Cine are poze făcute de Matale? Că generația noastră din 79, practic, noi am făcut școala, nici mai știu cum, înainte de Revoluție cumva, în generală, avem pozele alea făcute cu caietul, nu? Cum se punea? Doar caietul și stăteam și făceam poze. Da, vreau să spun că în Școala 1 sau 42 unde era? ce anume? Școala unde era înainte? Școala fostă 42, că acum mi se pare 1 îi spune. Da, Așa. Școala, deci această școala mare, cum se mai spune și atât, cred, nu exista. S-a făcut după 1960, cred că la vreo 3 sau 4 ani, poate 5, nu știu exact. Și eu, când am venit în 59, am fost înscris la școala care este în Nicolae Bălcescu. Școala mică de acolo. Da, școala de acolo erau după amiaza, clasa 5-a și a 7-a. Atunci se învăța doar, gimnaziul avea doar 7, până la clasa 7 inclusiv. Și clasa 6-a funcționa într-un alt loc, unde era primăria veche. Acolo a fost o perioadă de timp. Zice ceva de uși. O perioadă de timp a fost clasa 6-a. Nu știu dacă atunci era și grădiniță, dar știu că la un moment dat era grădiniță acolo. Te referi în spatele primăriei noi de acum, era primăria veche, unde este poliția locală. Deci, da, poliția, da. Poliția. Deci acolo era și noi ne duceam la clădirea din primăria veche și la etaj aveam laborator de științe naturale. Dar cum se spune acolo, zona? Eu în 59 am zis că am venit aici și cu un an înainte Gheorghiu Dej le-a dat papucii celor din cazarma rusească, care era pe locul unde se găsea primăria veche, primăria nouă și cred că până în spate de tot unde este acum acea sală de sport. Nu știu exact până unde era, dar noi aici în față veneam la laborator, la etaj și copiii spuneau mergem la ruși. De ce? Pentru că acolo fusese cazarmă sovietică. Am înțeles. Dar de unde vine Gheață? Știi, Mata? Gheață, de unde vine Gheață? Nu știu. Nu știi? Cred că a fost un personaj. Am înțeles că a fost un boier. Constantin Gheață, dacă nu mă înșel. Boier am înțeles că a fost. Nu știu. Ce nu cunosc, nu spun că nu știu. Am înțeles. Dar Matale, pozele la copii când ai început să faci în școală? Păi, în 74 am început să fac. Și vreau să spun că peste ani, după 90, când de acum au apărut angrourile aici, în zona noastră, mă duceam în angrouri și întâlneam, în special fete, și zicea, păi vă știu din generală. Fete care erau de acum cu 3, 4, 5 ani mai mari decât elevele care terminau 8-a. Deci vă știu din generală. Mata, ai început să faci poze, de exemplu, dacă te născut în 79. În 74. Mata ai făcut în 74. Și acum eu vorbesc de perioada de după 90. Deja e târziu. Păi sigur că da, am făcut o paranteză și Cu ce director te-ai înțeles bine școala 1? Eu l-am prins pe
domnul Bichir. Înainte a fost altcineva, nu mi-am amintesc numele lui, dar pe Stoica l-ai prins? L-ai prins, că... Da, sigur că da. Domnul Stoica a venit aici în 74, a venit și el tot atunci, cu doamna Stoica, în 74. Cred că atunci au apărut și ei. Și la început a fost un alt director, nu mai știu cum îl chema, și am făcut acolo, la Serbarea, de început de an, dar după aceea nu știu dacă... Nu prea am făcut așa multe la școală, că mai făceam și la biserica de lângă poliție de acolo, nu? Postul de miliție, care inițial postul de miliție n-a fost unde e acum. Unde era? Ia uite ce curioz. Era pe șoseaua Ștefănești. Deci, practic, voluntarii toate erau pe Ștefănești. Pe partea asta unde este acum, nu erau prea multe. Poftim? Deci toate voluntarii era mai mult creat pe șoseaua de Ștefănești decât pe partea asta. Păi, dacă era... Nu știu de ce. Păi, da. Asta zic că dacă mata ai zis primăria era pe Ștefănești, dispensarul era pe Ștefănești, practic, dacă povestea... Da, era și pe șoseaua, afumați era dispensar. Era și acolo, nu? Da? Unde a fost până, cred că mai e și astăzi, nu știu. Nu mai e acolo. Prima stație de la... E acolo... Gheață. Știu că la dispensarul când eram, mă duceam și eu când eram mic. Ideea este că ăla am înțeles că a fost un conac. Poftim? A fost un conac ăla acolo, unde au dispensar. A rămas în spate. Câte clădiri n-au fost confiscate de la foști moșieri, chiaburi, cum erau numiți în perioada comunistă. Sigur. Pe mine mă interesează mai mult cum oamenii își aduc aminte de matale când le făceai poze și le puneai toată lumea avea pe perete câte o poză cu ei făcute de tine. Da, ne-au trecut. Pe anii trecut, dar uite, vezi că rămâne amintirile. Mi s-a întâmplat nu odată să merg cu soția pe stradă și să fiu salutat. Cine? Nu știu. Din foștii clienți. Păi da. Și asta înseamnă că e un lucru bun. Dacă oamenii te salută și deci, te bagă în seamă, pot să afirm că am fost cunoscut ca un calbrer. Eu, polițaiul și... primarul. Da. Am înțeles. Acum, uite, lucrând cu calculatorul și cu tehnologia actuală, ce preconizezi matale că se întâmplă în viitor cu fotografia sau cu pe domeniul ăsta pe care nu-l cunoaște? Păi, decât să vorbim de ce ar putea fi, păi de ce? Putem să... mai bine vorbim de ceea ce a ajuns. Că la început fotografia se făcea doar la natură moartă. Expunerea dura ore. Corect. Ore dura. La început. Materialele fotosensibile erau destul de nesensibile. Păi, da, așa este. Și ceea ce pe timpul meu la un aparat de fotografiat care îl ții în mână, trebuia să-i reglezi distanța, diafragma, viteza de expunere, să fii atent la încadrare. Astăzi... Nici măcar la încadrare nu mai ești atent. Mă rog, trebuie ca să încadrezi, că dacă stau așa și în spate este persoana care trebuie pozată, tot trebuie să mă întorc la ea. Acum știi ce facem? Îi spunem AI-ului, punem persoana aici și ți-o pun. Da. Uite, prima fotografie din lume s-a păstrat și a fost realizată în 1826. 1800? Da. Deci pe timpul meu, luai un film și îl băgai în aparat și trebuia să fotografiezi. Da. Și n-aveai decât la dispoziție 36 de fotograme. Exact. Acum,
un fotograf când nu are posibilitatea ca să repete imaginea. Așa? De exemplu, e ceva care curge, merge, Așa? nu e ceva staționar, nu este ceva static. Ești la primărie și fotografiezi o căsătorie. Așa. Nu aveai timp ca să mai faci al doilea cadru. Nu aveai timp. Trebuia să tragi filmul, asta îți lua 2-3 secunde până... Să căca blițul, până dacă foloseai blițul. Dar foloseai, tot timpul foloseai. Sigur că da, am folosit blițul. Și deci trebuia să tragi filmul și după aceea declanșai. Am pățit la o căsătorie, poate nuntă, cred că căsătoria a fost, sau nuntă, nu mai are importanța asta, că mireasa mi-a clipit, a fost sincronă cu bitul. Și ieșea tot timpul ochii închiși. A fost sincronă cu bitul la cele mai multe poziții. Nu e la vina matale treaba asta. S-a întâmplat. Da. S-a întâmplat. Ar mai fi ceva interesant. Am fotografiam la biserică, la botez. Și fotografiai copiii la cazan, la ocolire, îi punea pe masă, îi ungea cu mirt, făceai o poză și acolo. A fost ceva foarte interesant, cred că a fost singura ocazie care mi s-a întâmplat mie și care, nu știu dacă s-a mai întâmplat și altcuiva, că Poate să ne lase comentarii. în timpul ce a venit preotul cu mirul ca să lungă, la băiețel a pornit țâșnitoarea. S-a întâmplat și la noi. Da, Acum, e ceva care era nu se natural. poate întâmpla decât foarte rar. Da, e adevărat. Adică se vine lui atunci nevoia în timpul ăla tocmai. Și la Tocmai atunci. Acum e simplu, îi pune Pampers-ul și vine... Atunci- Multe s-au schimbat Da. în domeniul fotografiei și în altele. Păi asta sunt în pățănile matale, dar mai alte pățănii mai ai în timpul ce făceai poze? Poftim? Pățănii, ceva care sunt frumos de povestit? Ai amintiri? Am ceva eu, dar care... Păi două, ca să poate să fie. Nu, una care nu vreau să o mai spun că e neplăcută. Păi, una plăcută? Pot să spun doar atât că am fost grăbit, mă grăbeam și am fost grăbit pentru că situația în care pozam nu stătea pe loc și eu trebuia să schimb filmul. Așa. Și s-a dezvoltat. Și din grabă nu am verificat dacă filmul, trebuia să te uiți când puneai filmul, dacă rotița de Și m-a tragerea filmului înapoi se învârtește. Și nu m-am uitat. Și practic ai dat în gol. Și am pozat. Și am pozat după aceea. Și văd că ajung la 37, 38, 39. Să-mi vină rău. Aha. Un amic. Și ne-a povestit cu o doamnă care s-a apucat de fotografii. A venit cu soțul ei La ei acolo. la magazin și a cumpărat aparat, blitz, de toate. S-a dus, a făcut poze. S-a dus la? Au făcut poze și au venit la ei foarte supărați că unde-s pozele. Ei n-au luat card. Ei n-au luat film. Au luat decât Stai aparat. puțin. Pe timpul meu era cu film, acum e cu card. E cu card. Ei n-au luat card. Au făcut poze. Și aparatul n-a avut. N-a avut. Și a făcut poze toată noaptea. Și s-au supărat pe ei că de ce domnule nu mi-ați dat și pe card? Ei n-au știut. Da, lucruri care se pot întâmpla. Da, e imprevizibil. Sigur, Peste tot se întâmplă. La- Aveam un prieten, scuze că te întreb un pic. Mi-a venit în minte și Dumnezeu să-l ierte, anul ăsta a plecat și el de lângă noi.
Nick Carr îl chema pe el. E un profesor de matematică foarte pasionat de fotografie și de filmare. Și ne zice așa: cei de la NASA fac nave spațiale și de urcă sus acolo și se strică. Da, pe un aparat foto. Sau cumva pierzi ceva. Adică nu trebuie să ne... Dar înțeleg, clientul în general nu prea își dă seama că, uite, de exemplu, s-a pierdut de grabă sau de neatenție. Lasă că a căzut pe spate. De neatenție. Lasă-o, ce? Nu auzi? Nu, voia să aud. De neatenție poate scapă ceva și nu... și din grabă și... Ce se întâmplă? Sunt domenii, meserii. Da, Nu discutăm de profesori corect. la școală, unde se poate greși. O mică neatenție. O mică neatenție e suficientă. Exact. În special, asta se poate întâmpla când e grabă. Da. E când ești grăbit. Adică tu ai fost grăbit, nu că te-ai grăbit tu, ai fost grăbit. Și tu atunci, din cauza grabei și stresului în care erai, ai greșit ceva. Da. Nu moare nimeni din asta. Pericolul este mare la șofer. Acolo e problema. Acolo Graba. poate costa viața cuiva, chiar și a celui care șofează. Și la electricien să știi că e o treabă cu graba. În școală ne învăța așa: un electrician nu poate greși de 2 ori. A doua oară Acum să pac. zic altceva. Trebuia să fotografiez. Mă duceam duminica la biserică, Poznan. Și mi se întâmplă odată că cordonul care era între lampa blițului și tașca respectivă unde era sursa de alimentare a ei, sigur, cablul acela este făcut din lițe. Da. Și din cauza mișcărilor repetate, S-a lițele încep să se rupă. corect. Asta e singura explicație. Da. Și când rămân mai puține, când vine acel impuls, acel curent care vine după ce se E încărcare foarte mare. și mi s-a ars Cablu. cablul, s-a distrus, adică s-a rupt. Da. Nu mai îmi indica lampa nici care are un LED care îți indică Că se că este încarcă încărcată. condensatorul. Da. Deci, și are în bliț, este un condensator de amorsare și are și un condensator electric care se încărca la 800 microfarazi. Și la Și sigur, acel șoc care vine pe cablu. pe cablu, dacă rămân mai puține elite acolo, Da. și ce fac? Ce să fac? A apelat la un vecin care lucra în domeniu, Electrician. electrician. Electrician era el mai mult și Electronist. era și electronist. E mai activ, Așa. mai sensibil. Că trebuie ținut cont de fază și nul. Da. E cu curent Pentru continuu. că curentul continuu ai fază și ai nul. Nu, ai plus și minus. La curentul alternativ ai fază și nu. Da, scuze, așa e, da. Ai plus și minus. Da. Și Acum baterii, mașinile electrice sunt pe curent. mi l-a reparat. Acum nu mai știu, ori după prima oară când am pătit treaba asta, ori după ce am pătit-o a doua oară, zic, opa, stop, ceva nu e în regulă. Omul ăsta s-a întâmplat să fie acasă în ziua respectivă, duminică, și mi l-a putut Repara. repara.
ce fac eu dacă mi se întâmplă asta și omul nu e acasă? Și atunci mi-am cumpărat un avometru, aparat de măsură, care măsoară volți, amperi, ohmmetri. Da, e aparatul care... Și am început să-mi bag nasul în electronic. ca să înveți să faci și tu. Să-l pot repara și singur. Corect. Foarte bine. Acum mai nou nu mai sunt. Schimbă cu totul. Dom'le, asta era atunci. Tehnologia, da. Asta era tehnica atunci. Tehnologia. Astăzi e altceva. Dar oricum, cred că și astea, unde ai cabluri, cablurile pot juca feste. Și la microfoane și la... Sunt contacte și automat contactele se strică, contactele se uzează. Un contact imperfect nu e bun. Da. Acum mai nou, cablurile noastre care transmite video pe ele au scos chinezii ăștia, că ăștia sunt mai inventatori, așa, au fost de fibră optică. Mai tare. Au scos pe fibră optică. HDMI-urile pe care se transmit video. Pe fibră optică? Pe fibră optică, da. Păi înseamnă că trebuie să aibă ceva și pentru ca să... Transmite informația acolo. Că fibră optică se folosește în cablul care îți vine acasă, în cablul la televiziune. Da, exact. Se spune că pe fibră optică, dacă transporti, că practic e o lumină care face 0 și 1. Da, e laserul ăla. Da. Dacă înconjori pământul, într-o fracțiune de secundă, adică cât durează, cât duce lumina, se duce informații. E mai rapid, e mai bine. Da, tehnologia, uite, de la un cablu gros, care, de exemplu, pe vremuri, televiziunea folosea un cablu gros să transmită informații, acum a ajuns la un cablu subțire. Păi, și nu mai e nici aceeași curent. Și calculatoarele care au fost la început erau destul de mari. Erau cu o cameră. Așa, erau și destul acum de toate mari. sunt la îndemâna noastră. Și fiindcă veni vorba de mi-a arătat telefonul, acum omul poate să-și facă și filmare cu telefonul. Și filmare, și să intri pe net, și să pe calculezi. vremea mea, așa ceva era imposibil de gândit că te poate face filmare cu un aparat care nu se cheamă aparat de filmat. Da? Pentru că filmarea se făcea tot pe film. Pe peliculă. Uite, mi-am adus aminte că tot am descoperit chestia asta de peliculă. Nu, eu n-am filmat pe peliculă. N-ai filmat. Dar am avut ocazia ca să văd undeva pe la Sfântul Gheorghe, când urcam pasajul de la magazinul București, pe cineva care, deci eu urcam și el cobora, sau invers. Și ne-am întâlnit pe scări. Da. Și voia ca să filmeze și era cu astea după el. Dar în voluntar, că tot revenim la unde stăm noi aici, era un ăsta de făcut filme. Ce anume? Era centrul ăla de făcut filme. În voluntari. Lângă pădure. Deci ai matat că ai fost pe acolo. De cinematografie? Da. Păi... Acum... Pe șoseaua Ștefănești. Pe Ștefănești, da? Tot. O stație sau două. O stație sau două de la Ecaterina Teodoroiu. Da. Era cinematografia. Acolo prelucrau filme. Cred, din câte am înțeles eu, că se păstreau pelicule, arhiva. Noi când eram mici. Nu știu sigur, dar vreau să spun că am fost cu un copil, când eram copil, și am găsit filme acolo. După gardă. Din filme. Da. Adică din filme de astea de care noi luau când eram mici după gard găseau că tăiau bucăți de film și ne jucam cu ele. Cred că așa și mai tare. Dar fii atent, Casa de Cultură, cum o știm atare? Deci cum am zis că miliția era vis-a-vis de pădure.
Așa. la numărul 6, dacă nu greșesc, și n-aș putea să spun în ce an. Dar cred că înainte de 90. Da. Înainte de 90, înainte de 89, s-a făcut aici miliția, unde e acum așa, poliția, și acum, nu știu, poate în anii 80 s-a făcut căminul cultural, cum îi zicea atunci. În București e în oraș e Casa de Cultură, dar aici atunci eram comună subordonată, suburbană. Și Da, voiam să uit dacă ți-aduce aminte de cum era, că ai fost pe cred acolo. că ori în anii 70, ori după 80. Da, Nu știu sigur. Și ceva să mai povestim sau dacă ți-aduce aminte cum era când erai mic aici în zonă? Erau foarte multe locuri. Era gol. Locuri virane. Matale aici pe Mihai Viteazu, de când ai casa făcută? Păi casa asta a fost făcută înainte de război. Înainte de al doilea război mondial. Așa de veche? Da, a fost făcută de unchiul meu. În 38 mi se pare că au cumpărat terenul și în 39 s-a apucat de construcție și a prins cutremurul din 40, când s-a întâmplat că atunci i-a căzut calcanul. Și calcanul nu mai este întreg. Este doar de vreo 30-40 de centimetri și restul a fost făcut din șipt și carton care se folosea la acoperirea locuințelor. Acum, sigur, este altfel. Practic e moștenire de familie, asta e ideea. Adică Da, nu te-ai da, venit da. aici. Și îți dai seama că dacă numai când ai venit aici, ai văzut cumva, să imaginăm așa cum era Și gol aici. mi-amintesc că eram copil când la un moment dat cred că înainte de a ne muta de aici în București, deci în 51, cred că atunci s-a întâmplat că a fost prelungit sau făcut, nu neapărat prelungit, un traseu nou pentru tramvai. Era tramvaiul 1 care întorcea la Depou acum. nu la depou, Nu? Capăt. la unde se lasă fundenii. Da. Acolo era, da. Așa. De unde se împart șoselele? Așa. Afumar și București. Acolo întorcea tramvaiul 1. Da. Și a fost tramvaiul 21, venea pe șoseaua Afumat, intra pe Cornișor și apoi când ajungea șoseaua Ștefănești făcea stânga. Deci am avut... Și după ce s-a lungit traseul lui 21, unde este actualmente, a fost desfințat de pe șoseaua Ștefănești și Cornișor. Deci practic au fost și pe Ștefănești linie de Da, și era un fotograf care era chiar acolo în stație, la 21. Da. De unde luai tramvaiul să pleci în București. Eu mai făceam la el, mai dezvoltam filme, pentru că, de exemplu, în momentul de față, dacă vrei să dezvoltezi un film, nu mai găsești. Puțin mai tare. Dacă vrei să dezvoltezi un film, acum, nu mai găsești. Nu se mai dezvoltează. Păi, Există decât o singură instituție care dezvoltează film. Nu știu. De ce să spun că nu știu? Nu mai se fac filme. Foarte rar sunt pasionați de fotografie. Deci, care... filme alb-negru, nu știu dacă mai se face, nu mai lucrează cineva, Nu, dar color, eu am lucrat pe film și nu știu sigur în ce an și a cumpărat ginerii meu un aparat, un jab de aparat. E ieftin. Da, Nu contează. Japonez, cred că era. Fuji, mi se pare, zicea. Dom'le, dar eu, pentru că știam ce trebuie să fac, îmi reglam aparatul
Și am făcut poze cu el. Am făcut tablouri la copii la școală. Păi, Și asta cu Fuji, dacă pe film, eu am lucrat pe film, color, prima oară am găsit filme Fuji, color. Și erau de 100 ASA sau 21 din. Asta erau echivalentul german. Eu încerc să le explic cu oamenilor care se uită la noi, că cei care nu știu ce înseamnă filmul, sensibilitatea. Da, sensibilitatea este ISO sau cumva gain-ul. Ce se întâmplă? La fel cum la televizoare de alb-negru știm că când era semnalul mai slab se vedea cu purici, la fel când filmul este mai sensibil, oarecum apare acest fenomen de purici. Pixel. Un film mai sensibil, un film de 200, deci la un moment dat nu s-au mai găsit filme de 100 ASA și numai de 200. Și dacă făceai poze mici, era bine, dar dacă voiai să faci grupuri, nu mai era. Apăreau puricii ăștia și nu prea îmi convenea și mie și nici clienților. Corect. Și atunci am fost nevoit să fac poze cu jaful ăla de aparat care era cu memorie în el. Am înțeles. Uite, în momentul de față, aparatele pot duce până la 10.000, 20.000. Da, dar vreau să... Deci ce se întâmplă? Din cauza sensibilității, apăreau acești purici care erau supărători ochiului. Da. Supărători când vedeai imaginea respectivă. Dar alea care erau care sunt pe cu aparate astea moderne de acum, care merge până la nu știu cât sensibilitatea, fără ca să cauzeze asupra faci din noapte, faci zi. Imaginii. Deci un fel de afectează claritatea. Da, clar. Deci e supărător. Deci până la urmă nu mai lămurit ce preconizez că se întâmplă la un viitor apropiat cu tehnologia asta. Nu ai nicio idee? E de bine sau e de rău? Ce poți să Tehnologia avansează, dar e de bine, ce părere ai? Unul a fost cum îl chema pe ăla care a scris ce a făcut, au făcut și Jules Verne. Așa. El a fost cu Nautilus, cu fel de chestii. A fost și filmul, era un serial, era filmul astea cu Tan și Bran, când aparatul ăla îi băga piulițe în gură, mă rog, care ne amuzam noi. Tehnologia se schimbă. Avansează. Se schimbă, totul se schimbă. Ideea este alta. Să ne controlează ea pe noi sau noi controlăm pe ea? Problema este că adică ai văzut și măta Terminator, cumva. Din ceea ce am vrut să spun eu, că tehnologia, că el face ce face, dar tu trebuie să fii cel care îl stăpânești ca să obții ceea ce vrei tu. Dar dacă tu nu ai cunoștințe elementare vrei să faci poză contra lumină, poate că tu spui acum că se poate face și asta fără ca să iasă ceva urât. Dar eu am încercat în Photoshop să fac, în Photoshop mai vechi. Photoshop 2 mi se pare, nu știu cât a fost ăla atunci. Așa. Dădea alte nuanțe de culori în
cele care era filmat în lumină slabă și cele care... Deci în umbră și la lumină de zi, la lumină de soare. E tabrații de culori. Lumina este altă lumină. Corect. Componența spectrală, nu știu dacă zic bine, e alta. E logic, nu este aceeași când pui și lumină de față. Are alte dominante. Înțeles. Lumina nu e aceeași. Clar. Mi-a părut bine, știi că ne povesteam de mult să facem video din asta și tăceai pe la noi, pe acolo, pe la studio. Și la un moment dat când am aflat că ți-ai rupt piciorul sau nu știu ce ai făcut, nu? Ai căzut. Da, am simțit așa, zic, bă, uite, am vorbit cu domnul să facem și uite, n-a reușit, da, uite, deci zilele astea m-am ambiționat. Un accident dintre ăsta stupid. Nu mi-aș fi putut închipui că poți cădea pe stradă. Să nu ai fractură, dar mușchii să sufere și să ai probleme cu mersul din cauza mușchilor. Dacă n-am avea oase, am fost ca râma. Sigur, Dumnezeu le-a făcut pe toate. Corect. Sunt diferite. Așa e. Noi suntem din toate. Problema este că noi suntem diferiți. Putem face parte din biserici creștine diferite. Tot oameni sunt. Catolici, ortodoxi, protestanți, neoprotestanți, și aici la neoprotestanți băgăm baptiști, adventiști, penticostali, necreștini, musulmani, evrei, care sunt la noi în țară și unii poate nu avem aici la noi musulmani, dar în Dobrogea sunt destui turci care au rămas în țară de când au rămas. Și trebuie ca să trăim în pace și armonie. La o televiziune a venit un băiețel cu Coranul și noi cu Biblia noastră, el cu Coranul. Și a zis că Dumnezeu nu ne învață de rău pe niciunul, nici al lor, nici al nostru. Dacă ar fi să nu ne învețe de rău, toată lumea ar fi mai bună. Da, aici, deci eu așa înțeleg și cred că și alții sunt de acord cu mine, că Dumnezeu, de care vorbește credința creștină, este Cel care este în cer, care e nevăzut. Nu stă și aici, noi? Așa. Ce vreau să spun eu? Celelalte credințe, mă refer asteiatici, Buddha, Krishna, ăia au zeitățile alea care se închină. La început am crezut că și Dumnezeu, la cine? La cine? În care credință, religie este Dumnezeu? În religiile creștine, toate, și la evrei. Da. Mă rog, evreii, că acum sunt de două categorii, unii care sunt rămași cu credința care au avut-o ei, mai vechi, că prin faptul că l-au refuzat și l-au răstignit pe Iisus Hristos, și sunt și evrei mesianici care cred că Iisus al nostru este Mesia al lor, care a venit. Ăștia cred. Și ei la fel ca noi. Foarte bine. Dar ceilalți au zeități. Și voiam să zic ceva despre Allah. Am crezut la început că Allah este echivalentul lui Dumnezeu, dar mai târziu am constatat că de fapt nu e echivalentul lui Dumnezeu, ci este ceva zeul lunii, cam așa ceva. Allah. Dumnezeu este Dumnezeu tuturor zeilor. E cumva, el e șeful. El e șeful, dar ei nu sunt... ce se întâmplă? E complicat. Nu. Treaba nu e complicată. În vreme ce Dumnezeu...
Nu mai existează? În vreme ce Dumnezeu vede, S-a încins aude, așa? vede și aude, Nu las că merge. zeii nu văd, nu aud. Am înțeles. Sunt niște lucruri făcute de oameni. Mhm. Aici e diferența. Da. Dumnezeu știe, vede, cunoaște viitorul, noi cunoaștem doar prezentul, cât îl cunoaștem, trecutul, cât îl cunoaștem, cât a ajuns până la noi și dacă a ajuns corect sau mistificat, asta e altă problemă, dar viitorul este acoperit. Putem cunoaște ceva din viitor din Apocalipsa și din alte cărți ale Bibliei unde ne se spune despre ceea ce se va întâmpla în vremea noastră. Aia sunt mai multe discuții. Mulțumim mult. Pe mine mă buzie Și eu telefon. mulțumesc. Și să te găsim sănătos și data viitoare. Și salutări tuturor Uite, care mă cunosc. sunt, Poți să cunoști atâtea mii de oameni pe care i-ai văzut eu sunt și care s-au schimbat. Da? În special fetele, după 2-3 ani nu le mai cunoști. Da. De la 14 ani, după 3 ani nu le mai cunoști. Uite, ca să-ți dai seama cât de repede să mișcă informația, fetei mele i-a trimis poză cu educatoare. Știi, că Cine e acolo? Fata mea. Și deja le-au trimis poză, adică vreau să zic că pe telefon, imediat ai făcut poză, te-ai trimis-o, ai fotografia deja aici. Da. Până scoteai filmul, până nu știu ce. Aia. Aici vreau să zic o chestie. Noi am fost prostiți cu o treabă. În 89. Ce domne, păi stai că trebuie să dezvoltăm filme. Ai zis că ne arată, stai că trebuie dezvoltate filme. Păi da, ale erau făcute pe fir, erau filmate, erau făcute pe camere video, eu așa cred. Da. Când a fost acolo judecata lui Ceaușescu. Da. Dar trebuiau să monteze, să scoată ceva de acolo ca să nu apară niște figuri. Aia e. Securitate. Bine că ne lasă să filmăm și să punem povești de asta. Îți mulțumim că ne-ai găzduit. Pentru puțin. Și vreau să te găsim și la anul, tot așa sănătos. La anul vrei să mai continui? Păi da. Nu vrei? Dacă mai vrei să mai discutăm și altceva, alte întrebări, alte... Gata, lăsăm episodul ăsta așa cum Bine. am făcut noi. Ne trecem și noi. Ne trecem și noi? Da, pentru că